cu venin era să-i aducă moartea lui Andrei Tinu. Fiul regretatului jurnalist Dumitru Tinu a fost la un pas de moarte după ce a fost mușcat de o viperă cu corn. Incidentul a avut loc chiar în momentul în care Andrei încerca să extragă veninul unui șarpe. O fracțiune de secundă de neatenție era să-l coste viața. Vom lua o viperă la întâmplare. O luăm pe asta că este mai liniștită. 3 sutimi de secundă. O viperă mușcă mai repede decât poate să clipească un om. O clipă de neatenție în momentul în care a trebuit să mulgă vipera și aia a fost. Nu necesită o perioadă îndelungată de timp pentru a te mușca. Apoi începe numărătoarea inversă. Victima mai are 9 ore de viață. Cronometrul morții a pornit azi dimineață pentru Andrei Tinu. Incidentul a avut loc chiar la propria crescătorie de vipere din Giurgiu. Andrei Tinu făcea o demonstrație despre cum se extrage veninul unei vipere cu corn. Nu purta mănuși de protecție. Deși avea seră antivenin în ferma de șerpi, acesta nu era păstrat în condiții optime. Fiul jurnalistului Dumitru Tinu a fost dus de urgență la Spitalul Floreasca din București. A fost internat direct la terapie intensivă. L-a scos din starea de șoc în care a fost. Deci el vorbește, e conștient. Vom vedea că i s-au făcut analize. Deci a trecut pericolul? Medicul spune că a depășit pericolul. Vom vedea dacă ce afecțiuni sunt. El se plânge că doare spatele, că îl dor inichii, dar mulțumesc lui Dumnezeu că... Cronometrul morții a fost oprit de medici. Durerile rămân și sunt insuportabile. În plus, medicii au descoperit că veninul a avansat deja în corpul lui Andrei Tinu, care prezintă semne de intoxicare. Simptomele mușcăturii de viperă sunt transpirații, grețuri și vărsături, tahicardie, insuficiență respiratorie, iar în cazuri netratate se ajunge la șoc anafilactic și moarte. Și exact pentru veninul care era să-l ucidă și a deschis Andrei Tinu crescătoria de vipere cu corn. Sunt cele mai otrăvitoare reptile din Europa. Dar veninul lor este și cel mai valoros. Pentru 2-3 ml de venin, crescătorii pot obține până la 2000 de euro, o afacere care se poate plăti chiar cu prețul vieții. Ana Maria Roman a vorbit cu medicii și știe cum se simte acum Andrei Tinu. Ana Maria, bună seara! Bună seara, tânărul are stare stabilă, se simte mai bine, este conștient de altfel. I-a rugat pe medici să nu dea foarte multe detalii despre starea lui. Mama lui ne-a transmis însă că acesta este mai bine. I s-au administrat perfuzii pentru a reduce efectul veninului. I s-a dat și morfină deoarece durerea în cazul unui astfel de incident este extrem de mare. Mai ales că serul antiviperine a fost administrat destul de târziu. Medicii nu au vrut să riște. Substanța pe care tânărul o avea la fermă nu era ținută în condiții potrivite și anume la temperaturi scăzute, ca atare au preferat să îl aducă până la București, moment în care deja se instalase durerea. Ana Maria, îți mulțumim!